Salutare prieteni și bine v-am găsit la un alt episod. A apărut episodul 5 din Sirenele, se numește Misiunea Secretă. De-abia aștept să-l văd împreună cu voi și Andra într-o postare de ei a menționat că în fiecare sâmbătă va apărea un nou episod. Deci cam în timpul săptămânii, pe luni, marți, așa o să apară tot timpul episod. Eu o să-i dau un like deja din prima, că eu chiar cred în serialul ăsta și are potențial, adică n-ai ce zice, chiar își dau interesul acolo. Cum a zis un mare om odată, dă un like dacă ești cine este. Hai da cu reacția. Din episodul de la Dio. Ajutor! Hei! Ajutor! Cineva! Ajutor! Dați-mi drumul! Cine sunteți voi? Bă, da, freza asta zici că e Johnny Bravo. Noi suntem Morinul. Aici când îl are. Oh, shit! Bă, da, îmi place, mașina zici că are soft close. Mă zici cum se închisă ușa. Iar mă sună Ricky. Bă, da, cum faci asta? Sună Ricky. Aici, după cum putem observa, radarul lor super, ultra modern, șmecher, cu care detectezi ființe supranaturale, mitice și are un afișaj foarte verde. Am avut prima misiune pentru tine. Gata, mă! Deci de-aia e intitulat Misiunea Secretă. S-ar putea să fie misiunea de o dă Illuminati lui Ricky. Hai mă să vedem la ce îl pune. Fetelor, și voi simțiți că ne urmărește cineva? Deci gata, mă, cred că sirenele ăștia, ai văzut prima dată când te transformi în altceva, tu vrei să vezi ce putere ai, știi, și tot testezi. Aici Ricky, omul nostru dubios, care e pe plajă frumos, vezi niște haine, că oamenii oare unde or fi? Probabil în apă. Evident, tu le furi haine. Bun, băiat Ricky, bun. Sirenele, episodul 5. Misiunea secretă. Milen a făcut exact așa cum au discutat. A mers la bibliotecă și a căutat în fiecare carte lucruri care puteau să le ajute pe fete să afle mai multe despre magia lănțișoarelor și despre sirene. În fiecare carte, dar până acum durăm că a căutat în două. Nu era scris în nicio carte despre aceste lucruri, dar Milen nu a renunțat și a tot căutat, până când o carte i-a atras atenția. Hai mă că a treia e cu noroc, știi cum se zice. Era o hartă și multe lucruri legate de istoria sirenelor. Cam OP Milena asta. Era Mamă, avea și semnul ăla de la Illuminati pe el. Bă, interesant. ceva diferit la el. Cum să o întreb pe mama despre sirene fără să-i spun adevărul? M-ai chemat? What the fuck, bă? Deci n-ai cum. Bă, da, asta, ești nebun, citește gândurile, adică n-ai cum, adică îți dai seama, tu te gândești frumos, oare cum îi zic și eu? Și direct apare asta. N-ai cum. Bă, da, e scary. Wow, parcă mi-ar fi citit gândurile. Exact asta ziceam și eu, deja sunt motive de îngrijorare. Da, am nevoie de tine pentru un proiect la școală. Sigur. What the fuck? Bă, da, asta e tot mai scary, deci orice face. Deci văzurăți cum zice, sigur. Și vine, zici că ea știa dinainte ce să facă. Sigur. Ce teleghidat, ești nebun. Despre sirene? Și cu ce mai faci proiectul ăsta?
Ia auzi, cu cine mai faci proiectul ăsta? Cine mai e interesat în sirene? Ia spune-mi. Cu Lena și Milena. Aha. Deci acum e gen, aha, stai că primesc telepatic acum. Exact, mai zi, că îmi dau eu seama imediat. Păi și ce vrei să știi? Păi, nu știu, despre istoria sirenelor, când au apărut ele. Deci, practic, tot. Bun, asta trebuie să caute online. Hai să vedem. Hai mă, are predator fata. Nu găsesc nimic. Bun. Bă, da, normal, dacă scrie așa cu două degete, cine mai tastează așa? Să fim serioși. What the fuck? Bă, de unde a apărut ăsta? Bă, de asta zici că doar se spawnează acolo. Pum, apare Ricky. El e frumos în spate aici, stalker, nu? Îi place la băiatul cu cafeluța, dar probabil e încă fierbinte că și-o amestecă băiatul și da, se vede clar că se uită direct în laptop. What the fuck? Bă, da, aia nu știu, a uitat să-și-l dea de pe silent sau ceva, nu știu, că nu avea ringtone, nimic. Dintr-o dată zici că f-a activat, ești nebun. Își lua, se ridică și plecă. Bă, și animalul ăsta ia să vedem ce vrea să facă. What the fuck? Deci, ăsta zici că aștepta acolo prada frumos, cum plecă, hop! Lena, laptopul. Avea Spotify pornit. Ăștia tot la lumina candelei aici. Încă fac planuri. Păi ăștia zici că sunt într-o mansardă aici sau ceva. Adică stai seama că n-au avut bani de chirie undeva mai bine. Sper să fie măcar pe jumătate la fel de bun ca bunicul lui. Pare un pic pierdut. Exact. Pare un pic pierdut. Hai să-l găsim noi cu Duster-ul, nu? Ce-ar fi? Bunicul lui deja prinsese 2 sirene la vârsta lui. Îți dai seama, bunicul său era mare pescar de sirene, dădea acolo la pește, știi? Îi prindea acolo în undiță, hop, tu ce ai prins, mă? Am prins sirene. Bă, da, ea încă pleacă, what the fuck? Bă, vină înapoi, what the fuck? Adică, da, ok, bine, hai să înțelegem că a avut, nu știu, un apel important sau ceva. Dar nu plece așa, zici, gata, mă duc acasă. What the fuck? Dezinfectant pentru COVID-uț. Lena, ți-ai uitat de laptopul. Bună. Cică bună, what the fuck? Bă, deci să înțelegem că ea nu realizase că el era în spate. Bă, nu știu, are un set de abilități foarte de ninja. Nu l-a simțit cum amesteca în cafea acolo. Mersi. Plăcere, dar ce făceai acolo? Ce făcea acolo? Cu toate că el chiar se uita în permanență în ecranul ei și o stocărea. Dar totuși, ce făcea acolo? E un proiect pentru școală. Despre sirene? Da, avem la română despre mica sirenă. Bă, da, ăștia s-au înțeles, ești nebun? Tot e un proiect. Mica sirenă. Bine, Ariel. Ce-i sunetul ăla? Bă, da, what the fuck, ce-i sunetul ăla? Îți dai seama, eu cred că Ricky ăsta e traumatizat cu sunetul ăla. El probabil asta asculta când îl transportau cu Duster-ul, când avea punga pe cap. Acum probabil și-a pus-o și ca ringtone, notificări, tot. E clar. Nu contează, am niște treabă. Bine. Sirenele au apărut acum mulți ani, când lumea încă nu credea că există. Bă, dar gata, zici că îi face aici o incantație magică. Deja gata, o fermecă, e clar. Sirenele au apărut acum mulți ani, când lumea încă nu credea că există. Bine că n-ai avea nicio șansă, mai ales Ființe când... magice. Din păcate, nu a când se durat uită așa mult fix timp în ochii până tăi, adică- acestea să fie Izgonite de către oameni, căci nu puteau înțelege magia și nimeni nu mai credea în ea. Și nu mai există nicio sirenă? Nu, dar știu că atunci când o fată împlinește 20 de ani,
poate să-și dea seama dacă este sirenă. 20 de ani? Da. Cum este posibil să se... Simul pentru că m-ai ajutat la proiect. O să iasă un super proiect. Îmi dau seama, iese impecabil proiectul. Zis aici 2-3 fraze și îți dai seama cât face. Jumătate de pagină sau cât poate să scrie cu asta. Hei, Serena, ți-a fost dor de mine? Ce, ai rămas blocată? Corect. Ce, ai rămas blocată? Bună, Marshall! What the fuck? Bă, da, asta ești că plată pe creier. Adică îți dai seama, era cu el în casă pe aici, el e nu știu ce. Bună. Te stropesc! Nu, pleacă, nu poți face asta! Ce? Ce frică de apă? Nu, vede la un copil un suc și o să bea apă. Nu vreau. Eu toți banii o să le dau la copil. Deci nu apă. Bă, da, cum duce ăsta telefonul, zici că e din Taken 3. Are a very particular set of skills. Skills I've acquired over a very long career. Skills that make me a nightmare for people like you. Păi da, ăștia au telefonul pe silent sau ceva, adică... Le-ai găsit? Nu, eram aproape, dar am pierdut semnalul. Un nou eșec. Bunicul tău ar fi dezamăgit de tine. Hei, asta nu-i casa Selenei? Selena! What the fuck? Bă, deci ăsta, na, în mod normal l-a văzut, se plimba pe plajă, frumos, n-avea nicio treabă. Acum a început să se plimbe și pe străzi și ghiși ce? Random găsește fix casa Selenei. De interesant el de unde o știa, mai văzut-o în poze sau... Selena, ești acolo! Deci ăsta e genul ăla de prieten care mai bine nu știe unde stai, adică vine, nu contează că dormi, că mănânci, el vine și zice, hai bă afară și strigă după tine, te iau de toată strada, ești prost. Acasă! Selena! Ricky, ce faci tu aici? Bine, am venit să-ți dau rochia. Cum de este la tine? Am găsit-o pe plajă. Unde ați dispărut? Nu contează asta. Ce făceai tu pe plaja aia? N-ai cum să-l întrebi pe Ricky ce făcea el pe plajă. Știm toți ce făcea el pe plajă. Am pe sora mea și v-am văzut și după ați dispărut. Păi da, asta când minte, el are chestia asta. Căutam pe sora mea și v-am văzut și după ați dispărut. Să minți. Am fost să notăm și când ne-am întors nu mai erau hainele noastre. Ups! Ce bine că ne-am întâlnit astăzi. Am reușit să aflu ceva foarte interesant. Foarte interesant că maică-ta îți citește gândurile. M-ai chemat? Și eu am găsit câteva lucruri despre sirene pe internet, dar nu ce ne trebuie. Exact, bă. Și așa e când cauți despre un proiect, da? Și zici, bă, eu am căutat, deci chiar mi-am dat silință, am și găsit. Da, nu e ce ne trebuie, nu. Ideea e că mama mi-a spus că fetele înainte, la 20 de ani aflau dacă sunt sirene. Bă, da, maică-sa parcă e zisă să, nu că înainte, gen că și în prezent ar fi valabil asta. Atunci când o fată împlinește 20 de ani, poate să-și dea seama dacă este sirenă. 20? Nu 16? Tocmai, și mie mi s-a părut ciudat. Fetele, fiți atente. Am găsit ceva foarte interesant azi la bibliotecă. Mamă, gata, măi, e ceva interesant, ești prost. Ce? Asta. Scrie într-o limbă diferită. Dar e foarte ciudat pentru că eu înțeleg. Și eu înțeleg. Ordinul vânătorilor de sirene? Gata, mă, îl descoperi. Nu am nicio scăpare. Vine Ricky din ordin de le mătură, îți dai. Ai rămas blocată? În episodul de data viitoare. O, stai că avem acum și din episodul de data viitoare. Îți dai seama, mai face 2-3 episoade și gata, e pe Netflix direct. Nu mai
fac nimic până nu spuneți cine a fost bunicul. Bine, mă, bine. În final, Ricky preia controlul. Deci, acum, probabil, dacă îi mai pun punga pe cap, el știe să-și o dea jos, știi? Adică, gata, mă, până aici, adică cât să mă prostiți, mă plimbați așa, mă aruncați din mașină în mașină. Mersi că te-ai uitat. Chiar a fost mișto episod. Acum așteptăm următorul episod. Aștept părerea ta în secțiunea de comentarii. O să răspund la toate comentariile. Poți să dai un like dacă ți-a plăcut, să arunci acolo cu un subscribe și ne auzim data viitoare. Ciao!